Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit! Sunt Anca de la Ancuța Tarot și astăzi vom face o etalare frumoasă cu trei versiuni în care vom explica următorul lucru. Când vine persoana dragă înapoi? Dragii mei, vom face două sisteme de tarot diferite. Tarotul Osho și tarotul Naipe Spaniol. Așa că haideți să vedem pentru dumneavoastră. Vă rog ca deja să vă alegeți fiecare câte un număr, da? Și voi începe prin etalarea numărul 1. Dragii mei, voi amesteca prima oară tarotul Osho, așa cum ne-am obișnuit de obicei. Haideți să vedem ce ne spune tarotul Osho despre cei care alegeți varianta 1, da? Haideți să vedem dacă persoana iubită se întoarce și care este mesajul energiilor acestei persoane pentru dumneavoastră. Vom extrage cărțile din tarotul Osho, dragii mei. Haideți să vedem ce se întâmplă cu persoana iubită. Bun. Haideți să interpretăm, vă rog frumos, aceste energii, da? Deși este un tarot diferit, oricum vom interpreta și aceste energii exact ca niște fapte ale persoanei despre care vorbim. Începem cu numărul 1, această etalare foarte frumoasă, da? Dragii mei, din ceea ce văd, dumneavoastră aveți aici o mare speranță de a vă împăca și o mare dorință cu această persoană. Doar că există destul de multe obstacole în ziua de astăzi. Au existat, să spunem, niște certuri, niște probleme și, din ce văd aici, dragii mei, au fost relații cu când sus, când jos, urcușuri și coborâșuri și o mulțime de lucruri destul de urâte între dumneavoastră și acea persoană. Sigur, cauza nu a fost neapărat relația în sine, ci faptul că alții și-au băgat coada, da? Deci au fost persoane care au intervenit aici între dumneavoastră și celălalt și pur și simplu nu v-au dat pace, nu ați putut să fiți fericiți, da? Din ceea ce văd este că dumneavoastră ați luptat pentru această relație foarte mult, însă este posibil ca ea sau el să nu mai revină la dumneavoastră. Nu văd că celălalt are de gând să mai revină pentru că lucrurile s-au răcit, da? Și fiecare ați luat altă cale. Dumneavoastră însă vă doriți să faceți un pas spre această persoană totuși cu speranța că se va întoarce, da? Faceți foarte multe sacrificii sau ați făcut sacrificii din ceea ce văd pentru el sau pentru ea. Problema nu este însă la dumneavoastră. Din ceea ce văd, celălalt este blocat, dragii mei. Deci acolo unde este, este blocat, da? Și nu poate să mai vadă, să spunem, fericirea sau un drum cu dumneavoastră. El a avut foarte multe sau ea a avut foarte multe dezamăgiri, da? Nu se mai gândește să reia relația pentru că, din păcate, probabil este și spre binele dumneavoastră suprem ca această persoană să nu se mai întoarcă. Cel puțin așa arată situația actuală. Aceste energii ne spun că sunteți binecuvântați, că trebuie să vă gândiți la dumneavoastră, că sunteți ghidați spre altceva și că drumul dumneavoastră va continua mai ușor în altă direcție. Este clar că o nouă relație la un moment dat va fi șansa spre fericire. Probabil că de multe ori doare. Este bine să treceți peste ceea ce a fost, păstrați momentele frumoase, spun cărțile, a fost ceva karmic, dar trebuie să vă învățați lecția și să nu vă mai uitați înapoi, da? Este clar că aici există persoane care au nevoie de vindecare, au nevoie să-și clarifice mintea, dumneavoastră numai printr-o renaștere sau printr-un element nou în viața dumneavoastră veți putea face un nou pas și veți fi fericiți, deci nu înapoi în această relație, da? Deși dumneavoastră ați văzut persoana aceasta ca pe centrul universului dumneavoastră, este clar că ea nu v-a văzut la fel și atunci a venit un moment în care trebuie să rupeți aceste legături cu trecutul, să nu vă mai simțiți vinovați pentru ceea ce a fost, dragii mei, și să vă găsiți pacea interioară, da? Deci pentru versiunea 1, această persoană se pare că nu se va mai întoarce și nu va mai veni înapoi. Haideți să mergem la versiunea numărul 2, dragii mei. Amestecăm din nou cărțile. Haideți să vedem ce ne spune și pentru versiunea numărul 2. În final, cu tarotul spaniol, vom face o
ca un fel de o întrebare la care să vedem dacă vi se răspunde cu da sau nu, da? O întrebare, o dorință, ceva legat de dumneavoastră, ceva legat de familie, de copii. Haideți să vedem ce ne spune la numărul 2, tarotul. Bun. Începem, dragii mei. Pentru cei care ați ales numărul 2, haideți să vedem ce ne spun cărțile la numărul 2. Deci cărțile ne spun clar că sunt ceva șanse. Haideți să vedem ce se întâmplă, da? Dragii mei, la etalarea numărul 2. Haideți să vedem etalarea numărul 2. Bun. Etalarea numărul 2 ne spune așa. Dumneavoastră aveți de-a face cu o relație foarte frumoasă, foarte intensă, pentru că el sau ea a fost fericit și este convins că trebuie să se întoarcă lângă dumneavoastră, într-un fel sau altul, da? Se pare că în această situație, pentru acest număr, dumneavoastră și cu persoana iubită veți găsi o cale. Ce spune însă energia tarotului Osho? Că dumneavoastră aveți cheia în buzunarul dumneavoastră, dragii mei. Persoana aceasta se va întoarce pentru că a început deja să trimită mesaje, poate pe telefon, poate în scris sau poate pe rețelele sociale. El sau ea, în acest caz, din cum văd, se gândesc la dumneavoastră, da? Numai că se pare că a fost influențat de cineva foarte rău în trecut. Se pare că a făcut caz unor prietenii greșite, a unei relații cu mama respectivă, din relația respectivă, sau pur și simplu a fost o a treia persoană, o amantă, o fostă soție, cineva care pur și simplu pândea de mult să vă intre în relație, da? În aceste contexte, această persoană are nevoie să se curețe, pentru că în acest moment are foarte multe energii negative trimise, dragii mei. Credem sau nu, unii folosesc orice în viața asta ca să facă rău altora, da? Ceea ce se întâmplă în relația dumneavoastră este că el va veni sau ea va veni spre dumneavoastră într-un fel sau altul și vă va spune deschis că a greșit, că s-a lăsat influențată și va explica că ar vrea să se îndrepte sau să se împace cu dumneavoastră. Din ceea ce văd, dragii mei, va fi o împăcare, se întoarce la dumneavoastră cu dragoste, cu înnoire, va fi un nou drum început, frumos, pentru dumneavoastră și pentru persoana iubită și cel mai important este că veți avea comunicarea care niciodată n-ați avut-o, dragii mei. Deci puteți vorbi sincer și cu maturitate pentru a putea să intrați în rezonanță cu cealaltă persoană. Deci această împăcare va fi, să spunem, ca un nou drum împreună, în care împreună veți face planuri care până acum nu au putut exista din cauza acestor influențe de afară. Va fi de comun acord, însă dumneavoastră văd aici că veți pune niște condiții, dragii mei, pentru că veți evita să se repete această situație, da? Deci dacă acest om a fost implicat în altă parte, pur și simplu nu o să mai acceptați acel lucru. Veți fi de genul cortant, ori cu mine, ori cu cealaltă persoană, ceea ce este foarte bine, pentru că atâta timp când noastră nu veți spune stop, cealaltă persoană nu are puterea să iasă de acolo, da? Dar dacă va alege, va face sacrificii pentru dumneavoastră. Ce ne spun energiile este că veți fi ghidați în această reluare a relației, da? Va exista foarte maturitate din partea amândorura, pentru că amândoi ați avut experiențe dureroase în timpul în care n-ați mai fost împreună. Există foarte multă creativitate și chimie între dumneavoastră și această persoană, da? Va fi o reușită rotundă, veți găsi poate modul cel mai bun ca să fiți fericiți cu a doua șansă, dragii mei. În mod normal, a doua șansă, clar, se dă în momentul în care dumneavoastră credeți că poate funcționa acest lucru. Ceea ce mai important este că veți găsi rezolvarea și pentru partenerul dumneavoastră ca să-i fie și lui bine în continuare, da? Deci vă veți gândi la binele amândorura, da? Și veți scăpa de acest trio emoțional sau de această persoană care, în principiu, a fost cauza acestui dezastru, acestei despărțiri, da? Pentru care noastră ați pierdut relația sau legătura cu el sau cu ea, da? Are de clarificat însă și multe lucruri din trecut această persoană, pentru că și el vine cu un bagaj karmatic, să știți, destul de proeminent, da? În momentul în care lucrurile se îmbină armonios și există o înțelegere la toate nivelele între dumneavoastră și această persoană, da? Pur și simplu când se va implica cu adevărat, pentru că asta va fi ceea ce, ca și condiție noastră, o să cereți aceste persoane la întoarcerea ei, da? Nu vor mai exista niciun fel de piedici și nu va mai fi nimic care să vă stea în calea fericirii, dragii mei, da? Numai că va fi o relație total diferită de paternuri și de, să spunem, felul, maniera în care dumneavoastră ați avut relația cu această persoană înainte. Da? Acesta este
Aceasta este lectura pentru numărul 2. Așa. Amestecăm din nou cărțile să vedem lectura numărul 3. Haideți să vedem ce ne spun cărțile de Osho pentru numărul 3. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru numărul 3. Dragii mei, haideți să vedem. Avem înțelegerea, avem nebunul, avem o nouă viziune, ce frumos! Vindecarea și cu faptul că la sfârșit, haideți să vedem dacă putem interpreta, pentru că după vindecare, clar, dumneavoastră veți ajunge un pic la limita răbdării cu această persoană. Dragii mei, etalarea numărul 3. Dragii mei, din ceea ce văd, această etalare numărul 3, este clar că veți avea un succes foarte mare în ceea ce v-ați propus. De ce? Cu siguranță vă veți împăca, dar ca să vă puteți împăca cu această persoană care vine clar cu gânduri diferite, cu gânduri bune, da? Este momentul, ceea ce spune tarotul, ca înainte să începeți din nou relația cu această persoană, să fiți convinși și să stați cu dumneavoastră înșivă de vorbă în interiorul sufletului dacă vreți sau nu să mai fiți cu această persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că celălalt a fost o persoană foarte bună, poate chiar un pic imatură la un anumit moment dat, da? Va apare foarte mult noroc sau va apărut foarte mult noroc lângă el, dar separarea a fost la fel provocată de cineva care a intrat în relația dumneavoastră sau de situația în care el la un moment dat sau ea nu a putut să mai suportă, să spunem, responsabilitățile unei familii, da? Deci aici apar două motive. Apare odată că poate să fie cauza externă o altă persoană de afară, deci din afara relației, dar și dumneavoastră și el la un moment dat v-ați simțit extrem de obosiți și aici erau foarte multe probleme de păreri și comunicare. Dacă el spunea, eu pasta o văd neagră, dumneavoastră spuneați, pasta o văd albă. Și în foarte multe situații v-ați certat foarte mult pe niște teme în care n-ați corespuns ca și chimică, ca și gândire. Da? Deci probabil că fiecare veniți dintr-un mediu diferit, ați primit o educație diferită, poate chiar și nivelul de școală, în cer iertare, nu este vorba să facem comparații, dar nivelul dumneavoastră intelectual față de celălalt a fost foarte diferit și atunci aici au intervenit niște diferențe la modul superioritate, inferioritate și au fost niște discuții pe tema acestui lucru, da? Se pare că această persoană, de altfel, a dovedit de mai multe ori, plecând și venind din viața dumneavoastră, că nu are maturitate, exact cum am spus, a fost un pic imatur. În general a fost genul care, atunci când i s-a oferit altceva în altă parte, a crezut că dacă pleacă acolo, îl va prinde pe Dumnezeu de picior, ceea ce nu a fost așa. Da? Dumneavoastră ați avut înțelegere extraordinară pentru această persoană, nu odată, ci de mult mai multe ori l-ați iertat și întotdeauna ați fost acolo ca un maestru, ca un profesor pentru această persoană, da? Deci se pare că lucrurile care dumneavoastră le-ați inoculat și cu ce l-ați ajutat în viața asta au fost extraordinar de valoroase pentru viitorul lui. Au fost situații în care, de exemplu, avea probleme la servici, vi le povestea și dumneavoastră erați persoana din umbră care pur și simplu îi dădea soluții, da? Deci a fost o relație foarte mult bazată, ca să spun așa, ca o legătură între mamă și copil sau între tată și fiică, dacă sunteți domnilor dumneavoastră aici în această situație, da? Deci persoana asta a avut foarte multă nevoie să se sprijine pe dumneavoastră, să se ridice social, ceea ce a făcut în foarte multe din cazuri, da? Și pur și simplu s-a îndrăgostit de dumneavoastră în timp, deci din partea lui sau a ei nu a fost o iubire din prima, așa cum ați sperat, în schimb dumneavoastră v-ați îndrăgostit sincer, da? El sau ea a evoluat cu dumneavoastră pentru că a văzut că are foarte multe lucruri, dragii mei, să învețe de la dumneavoastră. Sau poate cu foarte multe lucruri i-ați ajutat. Poate chiar i-ați ajutat să intre într-un serviciu nou. I-ați ajutat să citească o carte sau i-ați ajutat pur și simplu într-un proiect. Ați cumpărat împreună lucruri, da? Deci persoana asta poate chiar a fost învățată, ajung până la nivelul în care ați învățat-o cum să se îmbrace. Da? Deci maestru a fost mai mult decât un maestru și spiritual și fizic pentru această persoană. Da? Dacă sunteți bărbat, energia femeii cu care ați fost este, dragilor, că au existat și foarte multe neînțelegeri în planul în care această persoană vroia totul și vroia totul foarte repede și fără să țină cont de dorințele dumneavoastră. Deci văd aici discuții iarăși din cauza banilor, discuții din cauza
felului de viață în care fiecare ați abordat înainte să spunem lucrurile, da? Mulți ați venit din relații în care înainte ați fost răniți, ați fost, să spunem, puși în situații de a întreține poate alte familii. Cu această persoană ați avut tot timpul discuții pe tema egoismului, pentru că vroia totul pentru el sau pentru ea, da? Și la sfârșit această relație s-a terminat tocmai din acest lucru, pentru că nu ați corespuns în foarte multe dintre aceste aspecte. Chiar dacă a fost dragoste și sex incredibil, din păcate la momentul în care trebuia să discutați sau să decideți lucruri pentru casă, pentru servici, pentru banii din bancă, pentru ce facem mâine, aici au fost tot timpul, ați fost întotdeauna într-un plus și un minus, unul contra altuia, da? Ce văd mai departe este că, în orice caz, și într-un caz și în altul, apare o reușită în reluarea acestei legături cu această persoană. Poate unii chiar veți ajunge să vă logodiți, să vă căsătoriți și veți avea de această dată o legătură mai solidă, dragii mei. Da? Energia tarotului spune iarăși că faptul că dumneavoastră ați fost poate puțin posesiv, iar această persoană vrea foarte multă libertate, da? Aici iar a fost un lucru în care va trebui să lucrați acum, să eliminați posesivitatea și gelozia față de această persoană ca să funcționeze lucrurile, pentru că și acest aspect a ajuns ca să facă acea persoană să ajungă la disperare. Da? În momentul în care intervine disperarea în relația dumneavoastră, dragii mei, nu poate să funcționeze. Da? Persoana aceea are nevoie, exact ca o pasăre, să respire și ar trebui să-i dați un pic credit și să o lăsați să-și trăiască viața la modul propriu. Bineînțeles, cu dumneavoastră acolo. Dar încercați să judecați și să vedeți adevărul atunci când vorbiți cu ea, fără să mai țineți cont de persoanele din exterior, ne spune tarotul, da? Pentru că, iarăși, de multe ori, poate v-ați lăsat și dumneavoastră, ca și ea sau el, influențați de mânia dumneavoastră sau de persoanele din jur, da? Încercați să fiți mai calmi și să abordați această relație mult mai liniștit, dintr-un plan, să spunem, mai calculat. Nu mai trageți concluzii pripite, ne spune tarotul, da? Este o relație binecuvântată în care vă veți găsi partenerul ideal în această persoană și, în timp, dacă există respect, vor funcționa foarte bine lucrurile, da? Dragii mei, aceasta a fost etalarea numărul 3. Acum vom trece la fel. Pentru 1, 2 și 3, vreau ca noastră să vă puneți o dorință sau o întrebare la care să vedem care e răspunsul tarotului, da? Eu voi scoate niște cărți pentru etalarea numărul 1, pentru întrebarea care dumneavoastră v-ați pus-o, da? Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dacă ne spune da sau nu. Eu să vă răspund, să vedem care este situația. Dragii mei, răspunsul este că nu se va întâmpla foarte repede ceea ce doriți dumneavoastră. Dar de ce nu se va întâmpla acest lucru? Pentru că aveți foarte multe, să spunem, persoane care se pun contra acestui lucru sau ceea ce vă doriți dumneavoastră în acest moment. Spune așa, ca să puteți să ajungeți la rezultatul pe care îl doriți, care, bineînțeles, care momente va avea momentul lui de succes sau de împlinire, va trebui să eliminați foarte multe lucruri din trecutul dumneavoastră și mă refer la vorbe, la dușmani și la blocajul pe care dumneavoastră îl aveți la un moment dat. Odihniți-vă, luați lucrurile în liniște și este posibil ca acest lucru să se întâmple, da? Dar în prima fază nu se va întâmpla din cauza că sunt foarte multe lucruri contra dumneavoastră, da? Deci asta este pentru numărul 1. Haideți să vedem la numărul 2 ce ne spune tarotul naipele spaniol pentru întrebarea pe care dumneavoastră o puneți la numărul 2. Haideți să vedem ce răspuns avem de la numărul 2. Bun, dragii mei, haideți să vedem la numărul 2. La numărul 2, dragii mei, reușită pe toată linia, cu specificația că la ceea ce v-ați gândit sau v-ați pus întrebarea dacă se va întâmpla sau nu, nu va ieși chiar într-o zi sau două, deci va fi un pic o distanță de timp cam de o săptămână, o lună, ceva de genul, dar în principiu se va întâmpla, da? Ce mai spun cărțile? Spun, fă mult efort în această direcție și nu te lăsa, cum să vă spun, nu renunța la ceea ce ți-ai propus. Pentru că aici există ca un fel de, începeți cu foarte mult avânt sau pentru ceea ce v-ați propus, vreți să ajungeți acolo, dar dumneavoastră nu puneți umărul. Deci spune că trebuie să faceți un efort personal sau un fel de sacrificiu personal, ca să spun așa, dragii mei, ca acest lucru să se întâmple. Dar clar va fi succes, da? Haideți să vedem mai departe la numărul 3. Amestecăm cărțile. Haideți să vedem numărul 3.
ce ne spune naipele spaniol la întrebarea celor care au ales numărul 3. Să vedem dacă va fi cu reușită sau nu. Numărul 3, dăm te rog răspunsul pentru persoanele de la numărul 3. Bun, haideți să vedem ce ne răspunde la numărul 3. Iertați-mă. Dragii mei, realizare pe toată linia, destul de rapidă, la ce v-ați gândit, va fi cu bucurie, va fi un lucru inteligent, va fi un lucru bun, va fi ceva care în viața noastră vă va aduce foarte mult succes și va veni destul de repede, da? Deci dacă v-ați gândit la ce v-ați gândit să vi se împlinească, credeți-mă că se va întâmpla foarte rapid, da? Dragii mei, acestea au fost cele 3 versiuni pentru astăzi. Mulțumesc mult că ați fost cu mine. Dacă vă place canalul meu, vă aștept cu drag la următorul video. Și lăsați în comentarii sugestii și orice lucruri care pot îmbunătăți relația noastră. Vă mulțumesc frumos! Pa, pa!